hogy a kajakozást szeretnénk megismertetni minél több fiatallal, bemutatni, hogy mi az a kajakozás. Végül azt hiszem, hogy sikerült is, és lesznek sok követők. Avem nevoie de un model structurat cu care să corelăm competențele pe care urma să ni le dezvoltăm și care să dea credibilitate expediției noastre. Credem că prin organizarea de expediții pe termen mediu și lung, oamenii pot să-și dezvolte o grămadă de competențe care să le fie folositoare atât în viața lor profesională cât și pe plan personal. În procesul de învățare, reflexia joacă un rol foarte important, iar pe Dunăre, văslind kilometri, ai tot timpul din lume să reflectezi asupra a ceea ce înveți. When I'm thinking about the competences developed in a long kayak expedition, the first one that it comes to my mind is the citizenship competence. This is because you have to show respect and be kind to the nature. We were spending all of our time in the nature, so we had to be very careful with everything we were doing and not to leave trash around us and behind us. So this, although it can be easy, it wasn't. That's because even 1 liter of water could make the paddling harder. Miért a Dunára? Első részben azért, mert a Duna Európa második legnagyobb folyója és a legszebb folyó is. És mivel én már rég meg akartam csinálni ezt a kajakos menetet a Dunán, egyedül nem jött össze, nem kaptam társakat, de megismerkedtem ezzel a csoporttal, amelyik csinálja az uniós projekteket, és megvolt ez a projekt, és így együtt megcsináltuk. Másik azért, mivel a projekt 3 ország részvételével volt, amelyik Románia, Magyarország és Szlovákia. Am încercat să ne punem în pielea unei persoane care face pentru prima oară o expediție cu caiacul pe Dunăre și să ne gândim la toate provocările pe care ar putea să le întâmpine. De cele mai multe ori, localnicii nu vorbeau limba engleză, iar noi nu vorbeam limba țării în care ne aflam și atunci a trebuit să găsim un mod de a interacționa cu ei și de a ne face înțeleși. O altă provocare a fost cea de a ne folosi într-un mod cât mai eficient de resursele pe care le aveam la dispoziție, pentru că, în special pe teritoriul României, cel mai apropiat punct de unde puteam face aprovizionarea se afla la kilometri întregi de malul Dunării. Having native instincts on Danube can be very helpful, but would be a pity not to use the digital use that we have these days. So in our case, Bogdan was the one who kept track of the right direction, of the kilometers paddled in a day, of the places where we could eat and get supplies or to camp. These are very important, and of course we learned a lot of things of the digital tools that we can use in such an expedition. Implicându-te într-o astfel de expediție cu caiacul, ai șansa să înveți o mulțime de lucruri despre natură, cum să folosești într-un mod eficient lumina zilei, cum să te folosești de valurile și de vânturile pe Dunăre pentru înaintare și cum să te folosești în primul rând de punctele geografice. I would say that it's easy to be in such a long expedition on Danube with people that you may don't know, but this is a very important opportunity that you can take advantage of to learn how to adapt to a new culture, to negotiate with others and to express your opinions. I think this is, even for me, it was very important to learn to adapt, and of course this is a skill that will help me in my professional life as well, because employees seek this competence quite often.